Hai să ne respectăm, să fim prieteni în continuare, să ne iubim reciproc, n-ai tu, poate am eu, sau Dar poate nu- n-am eu, ai tu. Dar nu l asum, nu m-au rupt ăla, au rupt... Da, mai mă, să ăla, și tot a vrut să mai dea. L-am prins de aici, avea ceapă. Dar dacă nu a cărat, cred că 50 de pumni, dar unul după altul, dar cu stânga. Cât am putut eu, bam, bam, bam. De te tragi de pe el. Ce să tragă, mă? Pe mine, mă? Dacă am fost tăiat de cuțit, ești nebun și m-a întâlnit până la geaca mea, că acolo aveam ustensilii. Păi la mine când e vorba de cuțit, să zic că ești mecherie. Și mă tăram așa și putea să zică, mă, frate meu, și ai luat mămâna pe mine. Tu n-ai voie să ai cuțite în casă. Și bodyguard și toate alea mă tăram pe corp până am pus mâna pe al meu. Și după aia te-ai ridicat. Păi nu, da, m-a ridicat când am simțit cuțitul, l-am întors invers cu tăitul așa și am început să mă joc cu el. Da, deja am luat sosul, de ce să mă dau un spectacol? Da. Mi se lasă cu coaie, cu tot, cu picior, cu tot, da. Dar mâneam, m-am fipt în perete, m-am întors invers și mă jucam cu el în discotecă. Cheamă-l încoace. I-am zis la DJ-le la noi acolo să oprească muzica. E un prieten al nostru, a oprit muzica tot. Și am zis, cheamă-l mă pe ăla, să mai îmi dau o dată, mă, dar să-mi dea în partea asta. Eu îl las și eu decât el două lovituri și eu una îi dau. Au. Da, mă, Rezistai și la a doua. Da, rezistam, dar ultima care dădeam eu prima, era knockout. Aia e, Chiar, măi, fatala. Da. Așa se zice la mortar pe Întreabă-i, mă. Fatala, nu? Nu numai pe fratele meu, pe toți ăștia care e de la noi, de la mine, din Chitela, că sunt spurtat, când e vorba de scandal, N-ai voie să ai. tu n-auzi, dacă e 80 de ani și în fața noastră, și eu sunt cu tine, venim de la PC, nu să facem scandal, venim de la... Azi băi Mircea sau băi ăsta, Alantu, vezi că s-ar putea să vă dau mâine la amândoi. Păi mie? Eu dacă l-am decât îmi spun Mircea, asta e spatele meu. Iar tot eu am și- văzut și- Vinișacu că eu am dat cu palma după cap de sus parta aia, mă, nebunule. La mine n-ar ce De-aia m-am căuta. băgat, ai înțeles? Mircică, eu n-am să spun la nimeni. Păi știu. Cum am eu iubire față de tine și de familia ta, poate tu de mine mai puțin sau deloc, e egal. Eu 100% Știi cum se zice, ești cum prost. ar fi, ne vede Dumnezeu. Eu te-am lăsat la greu? Da, dar la mine în casă, De la sine? niciodată n-are cine să vină să zică lui Sebi sau ție, hai să Știu. auzi, mâncați pula, E că casa ta, frate. la mine respect, frate. Păi pui mâna pe un testile. La mine când e vorba de astea, tu poate râzi, mă, întreabă pe ăștia. Ia întreabă de nu-ți că l-am obrătit de dor și l-am pus pe ăla, dar nu te-ai, și am zis, mâncați-i pula, dar dacă treceam mai făceam invers, Acolo și-o da seama. îți cădea gâtul, întreabă-l, mă. Și-o da seama. Păi, frate, mă, că s-a dat la mine și m-am dus la frigider, că eram jos de el acolo unde stai, la foc. Și m-am dus la frigider, a început să plângă, să pișe pe el. A venit și Cassandra și Claudiu. Mă, să zic ăștia, ce ia cuțitul și am zis, mă, drumul eu. Dar eu răzăm, nu cu de la Mamă să cu. cheme garda, mă, nebunule. Că s-o fișa pe el. Eu râzând, păi tu n-ai văzut când de-aia ți că nu vreau deranj? Ce caută a fost poliția la mine, mă? Eu nu vreau, bă, tu știi cât mă gustă pe mine deranjul? Ne-a zis că am început să râle. Mă, tu știi ce fac ăsta? Hai, hai, com, bai mia, untă. Bă, ia-ți pe ăsta și toată viața ta să nu intri în întrebat la mine.